$5 por hora. 5 por hora. Ajá. ¿Cuánto? ¿Para montar caballo? Mojito meu e 4 lei. 4 lei un cocktail Da. la restaurant. Ustedes son... Aha, aha. Ok. No, Nu? Nu. Deci e o experiență neplăcută, oamenii vor să Deci dea nu altă. vine să cred efectiv, dar cum să ne trateze așa? Eu nu pot să fiu privită ca un mănunchi de bani, ci că $10. Deci noi suntem acum, ca să vă dați seama, back in time. Nu avem internet, nu avem nimic. Suntem cu o hartă downloadată offline și Doamne, țara tuturor posibilităților pentru noi. Deci să Da. vii ca turist aici. Deci, Doamne, cred că mă duc să beau un rom și mă duc să mă tatuez. Stai să zic că e o problemă foarte, foarte gravă aici în Cuba. E prea ieftin și e posibil să dai în bici. Și am plecat de la cazare, am luat-o pe jos, așa, pe uliță, cum zice Yasmin, că îi place. Nu, de fapt asta e șosea. Pe șosea, dar nu e uliță, este șosea. Ulița aia pe care stăm noi. Aha. Și am luat așa la piciorul și ne minunăm de cât de frumos e tot locul ăsta prin care ne poziționăm în momentul de față. Cum arată, practic, tot acest spațiu. Și, da, chiar ne place foarte mult. Suntem la vreo 8 minute, practic trebuie să mergem pe aici, pe aleea asta. Și am zis să mergem așa la piciorul și să vedem cum arată lucrurile. La vreo 8 minute de centrul orașului. Și o să vă mai arătăm cum arată lucrurile și din centru. Unde, nu știu, nu avem niciun fel de așteptări. Mergem pe aici, practic. Cred că se schimbau niște oameni. Se schimbă niște oameni aici în taxi. Și mergem și noi pe aici, pe la țară, că așa arată la țară în Cuba. Până la urmă, cam asta facem acum. Explorăm zonele rurale, unde, după cum vă spuneam, lucrurile sunt super back to basic și asta ne bucură exagerat de mult. Pentru cei nostalgici care nu știu cum arată o ladă, vă spun eu acum. Vedeți, este și o ladă aici, albă așa și cu simboluri comuniste pe ea. Deci întotdeauna mașinile pe care le vom vedea pe aici sunt într-o combinație totală de nou cu vechi. Cum vedeți aici, avem o vechitură frumoasă, mi-mi plac tare mult. Și pe aici pare, Yasmin, că sunt alte... Dar vezi cât de micuțe sunt? Deci uite, asta este altă vilă, altă acomodațion. Deci la ei căsuțele sunt mega micuțe, vezi? Vila Cristina, uite aici o întrepriză. Într-adevăr sunt miliarde. Tu știi cât de greu e să găsești o cazare aici? Pentru că Da? sunt foarte multe, majoritatea cu rating foarte bun, pentru că oamenii probabil sunt foarte ospitalieri Ok. și cu prețuri foarte ok. Și nu știi ce să alegi. Uite, Încerci și, tu uite să- ce imagine mișto aici. Deci vezi Vila Reges. Și uite ce mașină aici. Și cântă și păsările pe fundat. Și e greu, încerci să le selectezi și tu, nu știu, în funcție A, de deci e preț, greu în să funcție gă- de Wi-Fi, în funcție de ceva, știi? Deci e greu să găsești pentru că sunt prea multe. Da. E greu să alegi, de fapt, nu că e greu să găsești. Deci prea multe variante, prea ieftine și prea Și eu am frumoase. luat-o pe asta că a fost prima pe care mi-a sugerat Airbnb-ul. Da? Probabil și că era cea mai ieftină și avea și Wi-Fi. Și am zis, mă, nu o să niciodată la cazări sub $10 sau, mă rog, la $8. Da. Și am fost foarte curioasă cu review-uri atât de bune. Și chiar gazda este super faină. Și știam că e în afară, dar voiam să stăm în afară, că citisem că poți să mergi pe jos Da. și că e sigur și atunci... Ți-a plăcut? Ai zis, gata, aia. Da, pentru că avem partea aia, suntem mai aproape de dealuri. Da, suntem Vezi, mai cu cât aproape. mergi în oraș, cu atât se pierde Da, se vederea, pierde. știi? Partea faină este că pentru noi surpriza ați văzut că am filmat mai devreme când au făcut Yasmin poze cu fetele. Are și niște fetițe, domnișoare să spun așa, pe la un 10-12 ani. Și mi-a zis, mamă, Yasmin, vrea fata mea neapărat o poză cu tine, Ia uzi. că te-a găsit pe YouTube. Deci ce au făcut astea mici, ca să vă dați seama? Ele s-au uitat în caietul, deci ne-au văzut pe noi că filmăm, s-au uitat în caietul maicăsii după numele tău și ne-au găsit pe YouTube. Da. Și mâine mai vine Mai o vine, prietenă. fata, așa Mai a vine. zis. Mâine. Le-am zis că să mă caute după ora 1, că sunt cu calul de dimineață. Avem program mâine, într-adevăr, fiți alături de noi că urmează vlog cu călărie, cu mers pe la fabrica de tutun, cu degustări de rom, cu carnaval seara. Ce urmează în vlogul de mâine? Nu știm cum va ieși, dar până la urmă cel puțin sună fabulos. Plan, sună bine. Sună foarte bine. Deci aici în oraș, Viitorul sună bine. exact, aici în oraș am reținut că va fi mare carnaval. Aici, pe stradă. Uite-te la omul ăsta, vezi, deci când ai mașini din astea, e foarte important să fii un foarte bun mecanic. Uite, deci vezi, repari pompa, uite, și cu ciocanul în mână, repari filtrul, ăla, senior, ăla.
Si, uite, vezi, deci trebuie să știi să faci mecanică, cum era și la noi la Daci pe vremuri. Să sufli în jigler, să repar capacul de la Delco. Haideți că am trecut și eu prin asta. Ce credeți că m-am născut direct în mașini străine? Tu știi ce era capacul de la Delco? Nu, și nu mă interesează din ceva, nu te-am întrebat. Ia uite, fii atentă ce vinde doamna. Deci la doamna poți să cumperi două aspecte esențiale. Apă și rom. Buenas tardes. Buenas Whisky, tardes. mai bine, De ce? whisky. Ai whisky, da? Ah, și rom, Și rom, și rom. Deci, dacă vrei să cumperi ceva de la magazin, romul, tati. Romul e baza. Cred că trebuie să mergem mai încolo. Hai să mergem mai încolo. Deci aici e o intersecție unde se adună... Hai să văd în ce direcție. Ia dă-mi telefonul. Ce, te pornești ca internet? Nu, dar Deci noi suntem Harta. acum, ca să vă dați seama, back in time. Nu avem internet, nu avem nimic. Suntem o hartă downloadată offline și cu multă Tot. orientare în spațiu. tot înainte. Tot, noi. Urmează centru. Ah, deci așa arată, da, că e centru aici, într-adevăr. De acolo am venit noi și încoace este o străduță, așa, care arată destul de a centru. Pe aici, prin centru, sunt tot felul de restaurante unde poți să te oprești să mănânci. Astea sunt vrăbile alea de la noi, sunt importate din România, spune. Da, da, sunt vrăbile de import de România. Wow. De aici, de-aia ți este cunoscut. Păi da, mi s-a părut că înțeleg, că mi se părea că vorbești în română. Da. Și deci pe segmentul central de aici din oraș, cam Uite așa ce arată. frumoase sunt școlănitele astea. Foarte la frumos clădiri. arată. Tu vezi cum arată? Super frumos arată. Totul arată superb. Festival de la fiesta. Gracias. Ella es Billy. Ok. Y es Billy. folk, ¿eh? Ajá. Música tradicional. Ok, ok. ¿Cuándo? ¿Esta noche o mañana? Puedes ir, no, hoy. ¿Hoy? Puedes ir a las 8, Ok. 8:30 Ok. y todo bien. Puedes cenar, Ok, puedes eso. ok. Sí. Gracias. Gracias. Es segunda intervención. Sí, pero de caballo. reservamos. Oh. El taxi para Ajá, Sí, todo, tenemos. todo reservado. Tenemos Ok. reservar mañana. Gracias, amigo. Buen día. Por la casa, por la casa particular. Por la casa, Y sí. más o menos la casa particular. ¿Cuánto te cuesta? $5 por hora. 5 por hora. Ajá. ¿Cuánto? ¿Para montar caballo? Sí. 5 por hora. Por hora. Por 10 puedes dar la vuelta, 4 horas, dar la excursión, ver las montañas, las plantaciones. Sí, pero está reservado. No puede. Mira amigo, Hola. no hablas inglés, francés, Inglés, francés también. Rumania. Todo. Rumania. rumanio. Sí. Mira amiga, por la casa particular, ellos me llaman a mí, Ah. porque yo tengo como 18 caballos Ajá. y la casa particular me llama a mí Ajá, sí. para los turistas que Sí. quieren montar caballo. Sí. ¿Por qué? Porque es un negocio Ajá. de la casa particular Sí, sí. con nosotros. Sí. Es la mitad para la casa y la mitad para Sí, nosotros. sí. Porque Solo por 10 pesos por persona, Ajá, ajá. o por 7 pesos por persona, ves todo eso. ¿ves? Por 7 o por Sí. 10. El señor. Por Sí, pero- 4 horas. Pero, Sí, pero está reservado. sí, Reservado. Sí, Sí. hablamos, hablamos. no es, Justo. O no, es una Sí. promisión. Sí. sí, y ellos Ah. va a ganar dinero también, porque Sí. ellos van Sí. a Pero aquí, Pero más o menos cuántos días van a estar aquí en Viñales. Solo mañana y el domingo vamos a Habana. Para Habana. Tengo un buen taxi para Habana Ajá. también. Colectivo. 20 por persona. con moto. Es un buen taxi amarillo de 20 euros por persona. Buen negocio. De las 8 de la mañana a Puede tu ser casa. taxi privado, puede ser taxi privado, puede ser taxi colectivo. No pero privado, no, que no No, tenemos. no puede ser tenemos. colectivo, pero con aire acondicionado. ¿Tú no le preparas no hablas ¿Hablas español? francés? sí, Un poco. Ah, un poco español. un poquito. Un poquito. Je parle français también. Le français, bon, yo ya le parlo a él. Ah, yo le puedo explicar, ok. si no te preocupes. Ah, no, porque él está- Hablamos el mismo idioma, se llama Rumania. Yo voy a No, porque él explicar. está. Ah, él no cansado, tiene mucho hambre ahora. Mucho Mira, hambre. amiga, y que ahí pueden comer barato, ¿ves? Aquí. Que ahí pueden comer el lechón. Ahora mirar un poquito No, y mirar. después comer. Lechón, langús, Pero poulet, pollo, Pollo,
¿Y por qué hablas francés? Yo hablo Él francés. trabaja por el turismo. Ah, por el Él turismo. trabaja por el turista como yo, pero yo hablo francés porque la mitad mía es de francés y la mitad cubano. Ah. Porque mi papá la mitad francés. Non parle comment, hein? Moi, je ne parle pas français parce que moi, je parlais avec lui, j'expliquais, il n'y a plus français. Oui, Wow. très bien. ¿Tú hablas francés? No parla, no. Je parle. Él. Ahora al revés, ahora al revés. Ahora él habla francés. Ahora él me va a explicar a mí. Je me dis que le français, c'est l'idioma de l'amour. ¿Cómo te llamas? Yo amo Ok, ok. Es una promoción porque Miguel tú eres Antonio. Yasmín. Jasmine. restaurante, es mi Ok. amigo. Jasmine. Ok. ¿Y el señor cómo se Él llama? es señor Alejandro. Alejandro. Jordan. Jordan, very international. Y Jasmine. International, Mucho Jordan. gusto. Y Yo Vamos. amo Miguel. Miguel Antonio. Antonio. Miguel Antonio. Miguel Antonio. Ok. Yo hablo ok. francés y Ok. también español, Ok. como Ok. ella. Ok. Muy amable. Vamos a mirar un poco. Ah, Gracias. y Ron, Gracias. Ron se puede tomar todas las Ron, Ron. aquí se puede comprar Aquí. una botella de ron buena. Aquí venden Una ron. botella. Ah, botella, un estoy vaso. loco. Un vaso también. Una El botella. Primer día. Ah, amiga. Tranquilo. El último ¿no? día una botella, pero hoy solo un vaso. Un vaso. Un vaso. Un pequeñito. Ok, Ok, mucho gracias. gusto, gracias. Muchas gracias. Muchas gracias. Deci ați văzut cum o discuție simplă s-a transformat în vânzare de ture cu cai, mâncare, Wi-Fi, cod de la Wi-Fi, tot ce vrei, tot ce poți să-ți dorești. Hola. Hello. Ah, here is Billy. Billy. Sí, this is a Sí. Billy. Billy. Yeah. Wow, mucho gente aquí. Mucho gente, Muy sí. popular, Billy. ¿Puedo Of- ver el menú? Oferta e special. Oferta e special. You are YouTuber? Yes. Nice. Vento. Ajá, ajá. ¿Eso es un evento? Yes. Sí, ok. ¿A las After 8 party. o A a las- qué hora? Bueno, la música en vivo, the live music, enter 7, 8 Okay. p.m. Okay. Yeah. Okay. And the party is after 12. After 12, we're gonna Vamos a sleep. dormir. No. Ok. Vamos a Ok. caminar y Y regresar. regresar Ok, más tarde. Más Gracias. tarde. See you, amigo. Me gusta tu tatuaje. Amen. A ver. You too. Deci, oameni buni și frumoși, ați văzut cum noi am ieșit pe stradă să mergem și noi să mâncăm ceva și ne-am trezit cu următoarele servicii. Putem să închiriem cai, putem să luăm mașini, taxi, să ne ducă în destinații. Mai devreme tipul de la bar ne-a găsit tatuaj, ați văzut, a și râs de mine când i-am zis că am dat $1000 pe să-mi fac tatuajul de pe jumătate de Deci mână. s-a făcut rău. Ți se Îți dă dai la- seama câți bani crede că ai dacă ai dat $1000 și el Mamă, nu-și are. permitea să-și prefacă cealaltă mână cu $25. Și el a făcut jumătate de mână cu $25. Deci, Doamne, cred că mă duc să beau un rom și mă duc să mă tatuez. Deci nu știu cum să vă spun, dar aici cam așa se întâmplă să fie treaba. Băi, Yasmin, Doamne, e țara tuturor posibilităților pentru noi. Deci să Da. vii ca turist aici, în Cuba, E cum pe am- lângă faptul că pentru tine este super ok ca și Da. preț și îți permiți să și lași tips pentru oamenii ăștia care contează super mult, îi ajuți și pe ei. Asta Clar. e faza, adică te ajuți și pe tine să ai un timp de calitate și ajuți și pe ei. Deci fii atentă, ca turismul în Cuba trebuie încurajat, pentru Clar, că e e absolut avantajos din fabulos. toate punctele de vedere. E absolut fabulos și uite-te pe aici cu muzică, uite vis-a-vis, trebuie să traversăm și un pic acolo să vedem care e treaba. Mamă! Este, hai de cap, nu vezi că Hai de cap. intru în vibe-ul de Cuba, fii atentă, imediat. Romul Mamă. lipsește și trabucul, Yasmin. Asta e tot ce mai lipsește. Uite și piațeta asta ce frumoasă e. Hai să traversăm. Hai. Și deci asta vă spuneam că aici e ca în filmul ăla de m-am uitat eu, ăla cu downsizing, știi? Nu, eu nu m-am uitat la el din câte Mă rog, amintesc. deci m-am uitat eu la un film unde oamenii se făceau mai micuți ca să aibă o viață cică mai bună. Downsizing is about saving yourself. We live like kings. Got the best houses, best restaurants, Cheesecake Factory. Got 3 of them. In Leisureland, your $52,000 translates to $12.5 million to live on for life. Cert este că aici, dacă vii cu $1000, te aleg de primar oamenii ăștia, adică cred că... Și tu îi mai și zis lui băiatul ăla cât ai dat. Eu Trebuia am să fost zici mai sincer. puțin. Nu era muzică, era de la boxe. Deci cărți și muzică.
Gata, mergem până aici și ne întoarcem. Deci, după cum vedeți, omul nostru nu ne-a scăpat, a venit după noi, nu ne lasă pe stradă, deja e căpiară pe noi. Întreabă-le Iasmin dacă știi și unde mă pot unde. A devenit practic omul nostru pe viață. Ia, vezi aici. Buena comida, ¿ves? Mira, aquí tú puedes pagar con la... ¿Hablo inglés? Sí? ¿Hablo francés? Sí, también. Salut. Salut. Bonjour. Aquí tú puedes pagar con las 3 monedas. Aha. Ici, pour prendre le drink Ok. cubano. Cubana, ok. C'est bon? Canchachara. Oui. Canchachara, Aha, aha. c'est... C'est ¿Qué bon es le... canchachara? C'est bon? Canchanchara es el ron. Canchanchara es Ah, esto, como morrón con limón y con la misma miel. Eso es lo máximo. Máximo que se puede. Se puede, es lo máximo. Mira, aquí tú puedes pagar con las 3 monedas. Con dólar, con euro Gracias. Thank you. y Merci con la beaucoup. moneda cubana. Cubana. Cubana, mira. Sí, es bueno. Aquí. Aquí. Ok. Ok. Jefas. Gracias. Jefa. C'est oui. Muy bueno. Jefa. La jefa, la música La salsa. jefa. Sí, puede sentar, señor. Gracias. ¿Sabes un lugar aquí donde se puede... Sí. Cuando termines de comer, yo Sí. te llevo. Ah, ok. ¿Ok? ¿Sabes el precio? ¿Cuánto cuesta? No sé, pero yo te llevo ahí. Económico. Económico, lo mío es todo económico para que ustedes se sientan bien. Sí, gracias. Avem ghidul Un nostru. No hay ángel. problema. Un ángel. Deci avem ghidul nostru, ați văzut, l-am întrebat acum și unde mă tun. Nu știm cât costă serviciile, dacă el e plătit de locurile în care ne duce sau vrei Vedem să de undeva plătim și noi. comisiunile cumva. Da, e Hai foarte să ne tare. luăm... Eu îmi iau... Un mojito. Ok, păi, tu te ții de bou? Păi eu meu ce a zis el acolo, ce are acum? Canchachara. Da. Señora, ¿se puede por favor un mojito y una canchanchara? Gracias. Una canchanchera. Es Canchanchera. el mismo ron Ajá. con limón y con la miel. Ajá. Para mí mojito, pero para él canchanchara. Porque... Con 2 canchancheras, después va de la música salsa. Ah, Y hoy hay Ese. a la Billy. un A, Billy. festival de festival. música salsa. Gracias. No hay Gracias. problema. Sí, ok. Cuando termines de comer, yo te llevo, te metes un cubo pelado. Ok, ok, ok. ¿Se lo entrega dacă vreți bea cu noi? ¿Quieres tomar algo con nosotros? A mí, Sí. para mí, y una limonada natural. Ok. ¿Sí? Sí, Sí. ok. Muchas gracias. Voy a- Deci Yasmin s-a decis să-l recompenseze pentru început pe domnul cu o limonadă. El, vezi că nu s-a aruncat la alcool. Da. Păi e la muncă. E la muncă, exact. Am zis să-l omenim și noi, dacă tot ne-a cinstit atâta, să... Deci ați văzut, ne-am împrietenit cu domnul ăsta, ne-am împrietenit cu cuplul de lângă de aici, care sunt ceva cuplu francez. Păi da, dar stai puțin să zic și cât e limonada. Cât e limonada? Ya, mira, yo para mí un jugo. Ah, Un no jugo. tiene limonada. No Jugo te- de ok. mango. Jugo de mango. Ok, Ok. usted dice a Sí, la... ya, ya. Ok, Ok. ok, espera. Sí, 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 por sí, favor, sí, gata. por favor. Ok. Ese es negocio, bun negocio. Hala, hermano, ¿qué hay? Deci, un suc ¿Por qué? Porque yo estaba en Pilar del Río con papi. e 2 lei. Pilar del Río, Un ¿eh? suc e 2 lei. So, Ay, ayer y antes también estaba para Deci, Pilar del Río. deci Y llegué hoy como a la 325 una am de la tarde. schimbat noi $1 și sucul e 150. mamă mia. Deci mai puțin de jumătate de $1. Deci e vreo 3 lei ¿Quiera un suc. vino? Mai puțin. Mai puțin Mai de... puțin de jumătate de Ay, $1. dale. Mama mea, deci 3 lei... 2 lei? Cât? Da. 2 lei un suc la un restaurant ¿Qué lado, cu... eh? Păi dacă un cocktail al meu, cocktailul meu, adică Ah, dale, dale, mojito, ah, e mai puțin de $1. Adică un cocktail vrei să-mi spui că costă Mojito meu e 4 lei. 4 lei un cocktail Da. la restaurant. Da, mojito. Mamă, vine să mănânc camera asta, nu vine să cred. Deci 4 dolari, 4 lei, 4 lei, 4 lei. 4 lei, un
Și ne-am făcut și aici prietenul casei. Stăm aici cu omul la... Ne și mișto, care are un aspect din ăsta așa Caeme, hermano. Deci nu vine să te incredibil. Dale, cuida, que está aquí trabajando. Dumnezeule. Da. Sí, Aia de cap. yo te llamo a ver si Ia, sí o no. iată, cred că are client. Miguel Antonio. Miguel Antonio. Miguel Antonio. România. România. Ah, nu YouTube. România, internațional. Internațional, Comunidad aquí. internacional. Oh, yo allá. De Todo el mundo. Americanos también, todo. Todo. Amiga, y si deseas cambiar Ajá. euro, yo lo cambio a un precio alto para ti, muy bueno. A ustedes son, Aha, aha. Pero no, mira, serioasă. Es, ok. no, No? me- Ah, no. Ok. Oh, pero Ahorita esto es- filmar. Ok. Esto no, es muy negocio. fuerte, muy fuerte. Muy fuerte. Y este es mojito, como es este. no, esa es una Sí, es, cháchara. pero este es más fuerte. Este es más dulce, Más dulce, ¿eh? Claro, porque tiene miel, miel. Interesante. claro. Y si ustedes quieren, Oi, yo lo oi, puedo- oi. Mama mia, cum e asta. Este super bun, super. Este ceva senzațional. Y si ustedes quieren, yo los puedo invitar. Deci este o zeamă de rom cu ceva dulce, cu ceva tare. E uai de cap. Sí, señor. Omul ăsta de entendí, vreo pero 20 de minute vorbește în continuu să bobineze. él habla en Rumania, yo hablo en inglés, Yo usted de español. Spaniol, Tremenda mezcla. internațional. pero entendimos. Entendimos, sí. Hai că omului am luat un jus, l-am omenit, acum mă duce să-mi arate și unde să mă tund ca să nu-l ține la treabă, că vorba aia are și el aici o combinație de făcut pe turiști. Îl știe toată lumea aici pe localitate, deci el e un fel de ghid local care te rezolvă cu orice ai tu nevoie. Orice poți să-i ceri și cred că se rezolvă. Ia să vedem unde vrea să mă duc aici la tuns, pe strada din dos, să văd cam cât e tunsul. Hola! Hola! Ia să vedem ce îmi zice el aici, unde e locul. Ia uitați-vă, m-a dus aici la tunsoarea comunală. Hola, hola. Ok, aquí. You come for the lady. Sí, ok, hola. Pay Okay. for euro, you know? They like to pay oh, euro okay. for lady, okay? Okay. You come in this place. Ok, comida y regresar. Ok, gracias. Una hora máximo. Ok, gracias. Gracias. Hasta luego. Ok. Muy amable, gracias. Deci domnul vedeți că îi place aici să se bage în seamă, să vadă toată lumea că face business, că face negociu, toți oamenii care sunt aici în jur îl respectă. Deci el este un fel de, v-am spus, ghid ambulant respectat de toată lumea. Cam asta e ideea. Deci n-are rost să te întrebi ce mănânci, te întrebi cât costă. Că totul aici te aducem prin prețuri. Orice mașina de vis-a-vis, deci oricum ce mâncăm pe aici cred că ne costă, nici nu știu cât să zic. Ia uitați. La restaurant, $2 și ceva. Ai lins paharul ăla, vezi cum te-am văzut? Îți place rău? Paharul ăla, păi dacă a fost 2 lei. Señorita, una más aquí, una más aquí. Muy bien, enseguida. Sí? Gracias. Gracias. Deci mi-a rămas așa pe gânduri pentru că tocmai ce am avut o conversație super de calitate cu niște oameni din Canada, din Quebec, cu care ne-am și împrietenit. Avem acum prieteni de vizitat prin toată lumea, trebuie să facem o expediție în Canada, orice ar fi. N-avem încotro. Și ne-am întins așa la vorbă, am și mâncat, am mai băut și un rom din ăsta și a fost o conversație super de calitate prin care oamenii ne-au recomandat pe unde să ne ducem, ce să facem. Foarte tare. Deci n-am ajuns bine în Cuba și deja ne place. Deci fac oamenii cu mâna din efectiv, ăsta cum zice, din colectivo. Deci am că îți fac oamenii din efectivo, efectivo înseamnă că faci plata cu cash, din colectivo, că am încurcat termenii. Deci țineți-vă bine că urmează partea în care mă duc la tuns și nu putem să comandăm apă, că e mai scumpă decât romul. Asta e problema cea mai mare. O să fim practic toate vlogurile ușor euforici. Deci mașina asta care trec pe stradă așa. Incredibil ce e aici, incredibil. Deci nu vine să cred pe cuvânt. Hai de cap.
Da, și aici îl avem pe Che Guevara, eu te lângă steagul cubanez, ca să fie treaba. Oameni buni și frumoși, țineți-vă, a venit factura, a venit nota de plată și cât crezi că este? Să vă ia amețeala cum ne-a luat și pe noi. $8. Deci 3600. Nu, 10. Da, 10 cu totul, ok. $10. Am avut 2 feluri de mâncare. Un suc 4, de mango. da, un suc de mango cu care l-am cinstit pe cumătru. Că m-am luat după el, mă bâlbâi imediat, deci m-am luat cu amețeală. Deci un suc de mango, 2 feluri de mâncare, 2 cocktailuri și ale mele. 4 cocktailuri, 2 ale tale standard mojito. Aproape de 2 ori mai mult. Deci Și ale mele mai cocktailul scumpe. tău a fost 400 și al meu 250, iubire. Dacă tu îți luai mojito, Mai beau din el. aveam, cred că $6-7 ne-ar fi Deci costat. cocktailul meu era pe bază de rom, lămâie și miere. Era mult mai mult rom la tine, la Da. mine era mai puțin rom, dar ideea e că dacă tu ai fi avut cocktailuri cât ale mele, ar fi fost în loc de 800-500, adică cu 300 mai puțin, adică cu $1 mai puțin, deci ar fi fost în loc de $10, $9. $9 să mănânci pe behăite în centrul orașului. Și dacă nu i-am fi dat și lui băiatul, ar fi fost $8,50. Deci vă dați seama ce înseamnă Cuba? Gata, lasă aici, la 10% la doamnă, Hai, asta a fost hai să ne tundem ca zi. Deci tot satul ne hai, așteaptă, repede. deci literalmente au venit vreo 2 băieți să-mi zică faptul că mă Mă așteaptă uitau, fata mă și că pleacă seniora de la muncă și să mă duc întorc. o dată să mă tund că mă așteaptă. De toată planeta aici. Să aici e locul în care se întâmplă totul. Încă nu știm cât costă. Vedem? Vezi că domnul îi face aranjarea sprâncenelor cu lama? ¿Qué? Ah, no. Más barato y no se puede $10. No, $10. Él no se corté en México porque es muy caro y aquí es como en México y no se puede. No. No problem, no. No. Soy bien. Tomorrow, mañana está así. Ok, mañana. Mañana tengo un amigo Ok, que te puede pelar. ok, gracias. No problema. No problem. Si quieres, puedes pelarte ahora. Ok, no problem. No es urgente, no es urgente. No es urgente. Mañana. Yo soy bueno. ¿Tú has venido? Acum Iasmin s-a necăjit un pic că experiența zilei a fost ruinată, că ăștia s-au aruncat la preț, Deci bă, nu frate. vine să cred efectiv că erau atât de nesimțiți și ne-au zis așa ca și cum eram carne. Da. Efectiv eu nu pot să fiu privită ca un mănunchi de bani, ci că $10 și face, păi în țara voastră cât e? Și am zis, ai fost în România, ai călătorit în România, în țara noastră nu e $10 și chiar dacă ar fi $10, țara noastră e mult mai scumpă decât Cuba. Nu e normal să ne cere atâția Da, bani. $10 Și după înseamnă- aia face, nu se poate atunci. Și când ne-am ridicat să plecăm, face, vreți pentru 5? Vrei Pe pentru bune, 3, vrei să ne de la arzi. $5 la $10 e foarte mult. Da. Anyway, deci o experiență neplăcută, oamenii vor să Deci te nu ardă. vine să cred efectiv, dar cum să ne trateze așa? Adică eu vin în Cuba să mă tund și tu îmi zici, pe în țara ta cât ai plătit? Păi dacă aș plăti în țara mea, m-aș duce să mă tund în țara mea, dar am venit să mă tund în Cuba. Deci să nu vă Înseamnă puneți- că n-am bani. Să nu vă puneți cu Iasmin, Hai că să vedeți facem, că... nu vreau pe aici. Stai, Înseamnă- bun. Deci nu vă puneți cu Iasmin, că Dacă am vedeți venit să mă tund, deci tu nu te-ai tuns în Mexic, am zis, bă frate, prea scump $10 în Da. Mexic. Ne tundem în Cuba, că în Cuba e $5 Da, eu și am- oamenii ei au mai multă nevoie de banii ăia decât oameni din Mexic. Că a fost și de chestii, ți-am zis, iubire, și dacă dai $10 în Cuba, măcar dai $10 în Cuba unor oameni care merită, dar nu se cer așa bani. Da, așa. Adică noi am fi fost dispuși să dăm, dacă ne cereau $3 să dăm 5, dacă ne cereau 5 Da. să dăm 7. Da, Dar s-au nu cer aruncat, s-au 10 aruncat. când știm că n-are cum să fie Da, atât. anyway, s-au aruncat, dar s-au aruncat degeaba, că am primit aia. Deci mă distram aici cu Iasmin, că a fost toată scoțela. Stai, scuze. Deci Alex era pe scaun acolo și după ce l-a pus pe scaun în fața tuturor, că era și din exemplu, fața bătrânicilor care nu După ce înțeleg mă ce erau, erau așteptase cliente false, nu înțeleg După ce ce erau. mă așteptase Cred tot că te-au satul. pus înaintea lui bătrânicile alea, că gen tu plăteai în dolari, știi? Și se uitau și la șocate, te-a pus acolo în fața lor, te pune pe scaun, tu acolo ca un bebeluș cu capul la uriaș plin de păr, care era clar că are nevoie de tuns, face, ok, cortado, $10. Și se uita Alex la mine, așa de pe scaun. Nu, cerea ajutor și fac, ¿cuánto? Eu mă agitasem, nu, es mucho.
Doamne, nu este deci, că... să Și nu eu eram înțelegi. mama aia, gen, încercați să vă bateți joc de fiul meu! Deci să nu înțelegeți greșit, să vă ferească Sfântul să vă puneți cu Iasmin, Da. că vine vorba de chestiuni de corectitudine. Noi înainte de a ajunge la frizerie, pentru că nu știam prețul, dar am bănuit că e o manevră un pic. Și am văzut că e $3 maxim, l-a dat 1000, probabil i-a făcut și barba și nu Eu știu am ce văzut mai un tip făcut. care s-a ridicat înainte de pe scaun și a dat 1000, asta calculăm că era vreo $3. Și noi ne-am asumat dinainte de a intra în frizerie că Deci vom dacă e plăti, $3, plătim 5. plătim 5, ceea ce înseamnă la noi undeva... Da? Eu cred că cu $5 te tundeai și în România, la o frizerie de cartier te tundeai. Da. Cel puțin, nu știu, scrieți-ne în comentarii, nu așa Și că... România e mult mai scumpă decât Cuba, nu se compară, e de 5 ori mai scump decât Cuba. Exact, deci noi de-aia ne-am gândit, am zis, mă, $5 o să acopere și ciubuc și tuns și tot. Exact, și chiar eram mulțumită cu gândul că, bă, frate, chiar îi ajutăm pe oamenii Ajutăm ăia, pe le dăm oameni. ciubuc. Și... Problema e că oamenii au fost cam hapsări. Și vedeți unde duce lăcămia, adică ei dacă ar fi luat $5 de la noi ar fi fost odată mare plus pentru că dolarul vans aici e greu de găsit Da. și în al doilea rând că... Ar făcut $2 în plus, cel puțin, Da. Ceea ce ar plus fi banii pe care îi făceau pentru salon. Deci, oameni Așa buni și n-au făcut frumoși, nimic. învățați să nu fiți absent sau dacă cereți bani mulți, Și adică să nu bani mulți. dați, să nu Da. acceptați abuzuri, Nu, dacă pentru vi că se cer bani mulți, dacă eu învățați să dădeam cereți. $10, mă dădeam eu $10, dar nu poți să-mi ceri $10 din prima, pentru că nu se face, Da. nu poți. Asta ne deranja pe noi că ne-am luat de proști. Și după ce ne-am luat de proști ne-a și jignit. A zis că ce, păi la voi în țară cât $10. Și cum adică la voi în țară? Adică noi de unde eram? Că nu înțeleg, asta m-a deranjat. știau de unde eram. Ce înseamnă țara? Noi, toate țările în afara Cubei sunt la voi în țară? Da. Deci a fost o atitudine, mă rog. Asta e, noi suntem aici să vă prezentăm aventura Un an cu un ghiozdan cu toate aspectele pe care le avem aici, da? Bun, am depășit momentul, o să mă tund în altă destinație, cam asta e, a Eu început mi-am luat un muzica. mojito ca să-mi treacă supărarea, Exact. al treilea, pe ziua de ora 6, la al treilea mojito, foarte, și erau foarte tare alea, nu știu, se simțea și Poate de-aia mojito. te-ai aprins mai bine. Adică nu era exagerat că au cerut aia $10 ca astea, toți că am băut eu 2 mojito. Trebuie să mai bem că Tu te mă 20 grești unde de la $10. Da, anyway, a fost funny. Asta e, ne trăim experiența, v-am spus, cu toate cele care se întâmplă pe aici. Vedem ce urmează, că ziua încă nu s-a terminat, mai urmează și altele, probabil. Cred că după mojito ăsta se termină și mergem acasă. Ca orice turist care se respecte și ajunge în Cuba, evident că am luat și eu o țigară de foi. Miroase super fresh, cred că tocmai ce a rulat-o și a fost cât? $2? 10 lei. 10 lei. Uite că a venit și cu... Se face aici servirea la... Se taie Da, frumos. să-ți lași și tu, te rog, unghie din aia mare la degetul mic. Să-mi las și o unghie mare, da, ok. Uite ce frumos. Toți mi-a bărbații tăiat-o. adevărați care se respectă au și Gracias, unghia amigo, mare. gracias. Deci undeva la, cum am spus, $2. Deci undeva la 10 lei o țigară de foi. Eu cred că încă am dat Dar mult, că să nu suntem uiți într-un să-mi bar. amintești și mie până ne întoarcem în România să-i luăm și lui tati. Deci o țigară, da, hai să mă duc să-i dau și drumul să vedem că acum Doamne, nu da. se prezintă. Și Deși care e v-am zis, cred că problema? la $2 cred că e mult. Stai să adică- zic că e o problemă Zi. foarte, foarte gravă aici în Cuba. Mă, frate, e prea ieftin și e posibil să dai în vicii. Da, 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 da. Adică uitați-vă, de exemplu, la Alex, care el nu fumează, da? Eu nu fumez, da. Și el acum s-a apucat să fumeze trabuc. Va mai fuma trabuc? Probabil că da. Și mâine, da. Mâine Odată păcal. nu, de mai multe ori. Probabil nu stă până plecăm. Da. Eu o să mai beau mojito și Cuba Libre? Probabil că Dacă da. e mai multe ieftin de ca acum apa. încolo. Am băut deja 3. Apa nu știu cât costă, e foarte posibil să coste mult mai mult. Așa că decât să aflăm cât costă apa, mai bine comandăm mojito, nu? Da. Deci mergem la sigur. Da. Deci, e Deci, problema- da, trebuie să aveți grijă de Oricum, mâncarea e super ieftină, da. Da. O să mâncăm multă mâncare, probabil. Da. E grav. Singurul lucru la care o să ne abținem o să fie să ne tundem. Și norocul nostru, noroc între ghilimele al nostru, e că avem zilele numărate, Limitate. cum ar veni aici în Da. Cuba, că altfel am stat, probabil că deja m-aș fi dus până la ambasadă să-mi prelungesc viza. Da, corect. Deci v-am zis și repet, singurul lucru la care ne vom abține este să ne tundem. Știi? Și vezi Până peste... nu găsim niște oameni cu Pe- bun simț. Ne-am conectat și la Wi-Fi între timp aici, că îți dă Wi-Fi gratuit. Și merge! Mie vine câte o așa, vine în Mie valuri. WhatsApp-ul merge, Instagram-ul nu, WhatsApp-ul da. Deci vine valuri așa, deci suntem back in time. Mă duc să-mi aprind țigară, vă spun cum e. Aici la ieșire, ia uitați-i pe băieți ce gătesc frumos aici, câte o pulpiță de pui, elegant. Acolo este frizeria unde am vrut să mă tundem, m-a ars, dar bine, nu au reușit. Și suntem foarte aproape de strada principală, unde în curând acolo la Billy vis-a-vis o să se dea drumul la mare fiesta, la mare petrecere, mare Bairam, pe la ora 6 au zis.
Și mâine va fi și o zi a festivalului, aici ceva de genul. Așa n-au tras, cu free Wi-Fi și mojito la 200. Evident de-ai lor, da? Deci nu 200 de dolari, ci 200 de cubanezi, ca să mă exprim așa. E ce trebuie. Foarte mișto aroma. Avem vești. Iubire, arde ăsta, du-te cu trabucul de aici. Deci e bun ăsta, l-am băgat înăuntru să ardă. Deci ideea e în felul următor, avem vești. O să trag eu din el S-a dus omul nostru la distrația așa, ca să stăm la un moment istoric poate în care se stinge dacă trag eu. s-a amețit și s-a apucat să fumeze trabuc. Nu se poate așa ceva. Stați, trebuie să o filmez. Ia. Alo. Uitați-vă la ea ce face. Deci, cred că s-a stins. Sper să nu tragi de la de care a prins. Nu s-a stins, mai bine. Și cum se trage? Deci niciodată nu-l trage în piept, apropo, da? Vestea zilei că prietenul nostru a venit, s-a dus la cumătra care voia să mă tundă cu $5, dar ghiciți ce, între timp... Nu, e aproape stins. Dar între timp s-au adeverit niște gânduri pe care le-am avut, în sensul că s-a luat curentul, băi, fraților. Deci s-a luat curentul și aici e nută de câini. Uită-te, mă, săracul. Da, ce să-ți dai seama. Dar el e la măritat aici, să știi, degeaba l-am îndăghit tu, că el are... Ia uite, s-au activat, ia uite. Dacă erai pe bicicletă, la fel îți făcea, era tot la fel de drăguțel. A? Zi, admite. Ce? Era la fel de drăguțel dacă erai pe bicicletă și te alerga? Dulceață! Sweetie! Sweetie boy! Nu! Tu sweet! A venit și nota, oameni buni și frumoși, și țineți-vă bine, deci un mojito din ăsta ultra strong este, atenție maximă, a calculat i-a zis mai devreme, 2,90 lei. Deci 2,90 lei un mojito și o țigară din aceasta de foi a fost cât? Aproape de 8 lei, 9 lei. Un trabuc, evident, adică vreo 9 lei un trabuc și un mojito, cum am spus mai devreme, 3 lei. Deci 3 lei per mojito, bei de te stinge aici, încă rezistăm, dar ușor nu ne e, vă spun sincer, complicat. Iasmin a intrat aici într-un magazin să se mai uite la chestii, dar eu sunt atras de un bar care văd aici, că bagă muzică, nu. Asta este cumva parte din... Hola, gracias. Ia uitați aici, ia. Nici n-am ajuns bine și se întâmplă magia, ia uite. Incredibil. Mama mia, ce atmosferă e aici peste tot. Deci, noi am intrat pur și simplu într-un shop din ăsta să cumpărăm niște cărți poștale, că avem acum obiceiul să trimitem pe acasă cărți poștale. Și am ajuns aici unde, uitați-vă la oamenii ăștia cum s-au adunat ei așa și cântă. Incredibil, ce atmosferă, ce treabă aici se întâmplă. Și vegetația și tot. Ia să văd cu Iasmin, ce face? Deci îți dai seama că tu renunți la Cuba ca să nu mai mergi în America? Dai 11 lei, dar știi pe ce?
Oameni buni și frumoși, ne închidem ziua aici. Ați văzut, am avut și muzică live, muzică cubaneză, frumos. Dar suntem gata, suntem istoviți, am cedat după atâtea cocktailuri, mojito-uri și alte nebunii. Mergem să dormim, că mâine trebuie să ne călecăm pe niște cai, să mergem să vizităm. Hai! Hasta luego, amigo! Iasmin se caută aici de băret. Ciao!